templu ca de o invitation, Sfântul Duhul. Já nască tu ceaciosa. Hai că tu mascaramendis. Ugintime ca dogo de mosman sandati maroilo. Ai das tu Sfântul Duhul permission. De că răzbuci andi mugoi. Ti se carisma mă că dosa. Te-anes parimos pe mani andam că dosa. Te-anes macau că imos andam că dosa. Ai te halavesma andam că dosa. And most important, Sfântul Duh. De că răzman de ava saro Cristo. Că și n-adea dezodel de avelopurul numai mei de avav saleste. Amen. Amen. Happy Lord's Day, church. You in a good mood? I'll fix that. Quando la badea cu de agili, hai di Sfântul Duh, o de cioas. All right, then tu marido să because the Sfântul Duhul canavel, anele vorba le devlesc, anele scocea cimos, să cavela minga maradosa, să cavela minga caitichi isavas, vordola mi, la șarala mi angladel. So it's your fault. Somehow she laughed, but you know what I mean. Kids, Cantele. Sometimes gândit că mai pura mendar să ciona kids. Puși ca tarce kids, sar cu șenă bucu ia mai Bible. They know. Because they pay attention. Când viame to pay attention. Amen? Pay attention, îl gileacă gila badeam. Below Duh on the Kangeni Zuralesh, the first song. Right from the first song, I didn't understand, but still, to them some about it. So, how good, because they were just jilabas, they saira duizami, so we can feel good. But o jilea să le ucite care. O vorbi, importantly, e jilabadem, e jili. Make a joyful noise to the Lord. Make a joyful noise to the Lord. But Chimaga. Make a joyful noise to the Lord. Why don't you make a joyful noise unto the Lord? Why? And let's go Kirksan. Resurrection Day. Salvation Day, ciodad, o mai baro, aparatule aparatengo, o gazdale gazdengo, King of Kings, Lord of Lords, kudoke credeau cam o shunuto le cerhaya, a very important person. I don't care what you think about him, he is very important. Why don't you make a joyful noise? Well, because I don't feel like it. Because I got problems. Because kako problem on Godrayo. It's pretty close to the first. I said I'm you don't know my life, and I got this problem. My kids can Godrayo. I am home, and this and that. I am mobili pago. I am home Kodala Khan Godrayo. I don't care. There's a problem. There's a problem on the Kangari. Saul the Penaz, oh, Jesus is coming back. Aveau Papa Leodel any day, but Bastras, Unenga Sete Penel, depart from me, for I never knew you. Ci janglem to me, I could alas te aven, Kakindinas Sete Jan de Christosa. I don't want to be him. Ci mangat te avan, Kudom Manus, Kakindivas, the Jata de Christoska, I will Christo te Penel. Doom!
o Cristo de papela. Behold, if any man be in Christ, he is a new creation. He don't do the things he used to do. Ci trăiu, ci de acum, ci cărău de trăiu, să cărăla de anglau, de olo, de optim dai, o purano manus, o hahaimos, e găhățala, o ciorimos, mulo, ai pus nevo manus, te avelando Cristo. Te avelando Cristo, ai te na avelando Cristo, n-ai cina cu caiu. Don't like it. Not comfortable. Mai bine te n-avas comfortable decât poscanin. Ai te penas da gordam godraio, vai te ajucăraște la sazan ca tu cu dos camin, o parno andogaio, ai te avas uncomfortable, ai te penas cijanau, te arasava, me mangav ca la rasav ca cu dos camin te penau. Praise God, janav, că scăpimesem, că dem tu te mu godraio, ai me clem te pahuez madeva. Question. Question. Who in hell do you think you are? Don't do it. Don't knock it. Ooh. Și pentru că avem felul, ăștia who in hell do you think you are? See, I didn't swear, I just asked a question. Because trubul de la sascoță e ceva să sargindozăm. Because sargindozăm e dic în Bible, as a man thinks, he is. Sargindopio manus ca de a trăi. Manus ca gândil pe barbalo, și ăla-i cine, ăla-i hureagiu, ăla-i del, arucăre. Manus ca gândil pe ciovo, și de lăctilaria, și de cădreză, mudardou, purano, gada, cal, papuci, ciovă, grobența, ai... Maybe serious in milionul, but gândil pe ciovo, ai ci trail să rogi. Amin, nu se gândos a mine. Cum gândiți că sam? Who do we think that we are? Oh hell, oh iadul. It's so important that we are. Hell is very important in our lives. Because Musa daza megoji, sodim plamengo oskapimos. Tena janasa katar skapisa dazame, odel. Sodim omango oskapimos, how much is salvation worth to me if I don't know what he saved me from? Oh, iadul, n-ai mingă dragul te dați duma paleste. We don't like to talk about it. I cina like this, de gândoza me pa iadul. And so cheap. Ci dați a megogi pa iadul. Ci dați duma pa iadul. Dura menda! Dura în cazul, în baba. By the way, ca na šudas na surimos durant el cas Mubal, dar šudas descalculos pa biliardo, pos potser se'l casa el Bal. So t'has rigat el iardo, we don't think about it. But you know something? Work with their mangalam el pismanu picaras. That's exactly what the devil wants us to do. And I'm gândosa pe păia. Because te not gândosa me, ci durioasca taroiam. Cadê gândou pe lumea? N-ai iado, n-ai punishment, la șorul de el. Dava mi dumale de vresa. Dava-ți mita. Ai me comando vai. Sortidos. Desde o curumea, agmia, plainga. Because they were about Penel, the cattle on 1,000 hills belong to God.
Vedeți, sau sumnacai, ai sau rucai să din lumea. Because the Bible peneu, lescă să sau rucai sau sumnacai. Ce nu se arasează în gădel? Ai lumea gândeu, n-ai iadă, n-ai canci. Don't think about it. But problems sunt. Că rasneam bil de lescă glată, nu ai tu, de gândul sau în scădea. Iadă, it's not important. So it's important să o traiu pe grăimea acesta. Ai cindeam o hohaimos, pe manglează dus manote bicine la mine. Gândează mine nadaran, n-ai canci o iadă, tu stărgi un băiadă, it's not that big of a deal, tu mei trăind, tu mă rog traiu. Dic ce sucare lumea, dic ce buț ai del, dic ce enjoyment. Lot of enjoyment am decât de-a lumea. Ce trebuie mă ales? Because já na saúde ales. Vil sucar geli că să jungalei, but a mea like this. Ai de la mea e lumea, de enjoy sauas. But there's one problem. I need somebody to help me. Jimmy. Dava tu cotur mango. It's opinion. Dava tu cotur mango. Sai casa cotur. Yeah, eat it. But can you eat it and not eat any salt? No. Te dava tu mango te casa e penaptu că hau mango, but not hale anga. Don't eat the eggs. Can you do it? Te penava tu că na hau bai. Can you do it? Kai ando mango. No. Na știi, because sand cancer. Na gândi sar că o bend să te de la mea e cotor andai lumea, hai ancalavelul nasul. O bend avea penel, daftă-me sau la șimoz la lumeacu, sau sucarimos, te enjoyistu, te hureagios, te jas, te piravescu, te enjoyi șotraio, te dicăm sau răpetut, că te pene ciuda soi cu două, te trăiși hailem nesalește, mișto cam asta avea mangă, te avea envy andamende. He won't give you that, ai că ancalavel sau nasul. You get the bad with the good. We're not going to get away with having just part of the world. Și mi calo bine. Ca na hazo mango, bio moncuță, bio angocuță, bio agă, bio bai, bio tud, it's all in there. Ai ca na lazan de lumea, it's all in there. Now can you decide. Pușca ta romanus ca pelean de lumea. And they'll tell you, aveau, but on nasul just garajul on the closet. And then when tu s-a busy because pe sau la șimoz, că sunt adel cioriohale lumea, una sulimoz am de clasă, ai hale manusă. I penel, where are you now? Dic să penel la mine vorba de Dumnezeu. Romans, that's the 2nd chapter, 2nd verse, penel, do not conform any longer to the pattern of this world. Na cărân o geni la lumeacă, na cărân sarcărăle lumea, na cărăl socărăle lumea, na de tuma sa del duma, na gindisavo sare lumea gindope. I'll live today and tomorrow. Dar sitting in Doma Badel, I'll worry about Jesus, I'll worry about heaven, I'll worry about Christianity. In a year, in 2 years, Naiame cu două părți, Naiame ca la bărți. Vai o Cristo să avea parlamente te haravaia mesa jajideste. And we know that. An iconic Savior. Don't be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Be transformed. Start
thinking different. Don't think like you think anymore. Don't think it's okay. Don't think it's no big deal. Na gândosavo n-ai ce barigela. Na gândosavo apo musai manga kohomsam. Na gândosavo pe janela maroilo hodel. Kodoso problem hodel janela maroilo. Ai kana maroilo rodele lumia mai zuralesa rodel. Hodel se te mecalamete las lumia ai nadel. Change the way you think. Change the way you think. And now then you will be able to test and approve what God's will is. Prin atunci să te janeze voia lui Dumnezeu. When you change what you think. Don't think like the world. Not când o sau să ai lumea, când o sau să rodel. Atunci you'll be able to prove că Dumnezeu la și voia. Janeze ăsta? Because deski la și voia să te avea la atitudine. Where's my good times on rodel? How come meci halerav le Dumnezeu? How come meci halerav deski vorba? How come ci perole scosfund să mos pe mande? Because am arogândo n-ai vorba și gândo savas cu vorba tana, ca catru te gândoza me. Pot să îndoceri trubos te fugiza me. Ca Cristo, ca Sfântul Duho, ca fugimos, ca cangări, pot să trubul te fugiza me. Trubul te gândoza me, ai ca na pavugios, atunci să te di cazul la și mos de Debescu. Ce nu sacu de la și mos că cine nu la palescu. Că pe de ni plastem, ai ca godi găleo del sadlența, ai ca godi găleo genedi clepelende, pende eta manus le Debescu, na mintu melende. How come ci cărcio pe ani mu hotraio? Why don't that happen to me? Change the way that you think. And it'll start happening to you. Then you'll be able to prove the will of God. So say voia lui Dumnezeu, to bless you, not to harm you, plans for a hope and for a future.